mai sus, ambalaj din plastic de cele mai multe ori și ingredient pe care nu-l aveți în bucătărie în mod uzual, atunci discutăm despre un aliment ultraprocesat. Așadar, nu doar mâncarea de la fast food înseamnă mâncare ultraprocesată, ci și pâinea pe care o aveți în bucătărie. Ei bine, e foarte probabil ca acea pâine să fie un aliment ultraprocesat. Dacă pe etichetă apar emulgatori sau gum, nu mai zic de zahăr, atunci aveți pe masă o pâine ultraprocesată. La fel stau lucrurile și în cazul cerealelor, pe care mulți dintre părinți încă le pun copiilor în față în fiecare zi la mâncare. Ignorați cartea din fața la cutie, cu toate desenele frumos colorate, cu toate animăluțele, cu toate textele care vă asigură că faceți o alegere bună pentru copiii voștri. Uitați-vă mereu pe spatele cutiei, citiți ingredientele, vă veți duce. Am făcut un episod despre asta, am arătat cât zahăr din cerealele ultraprocesate din supermarket. Îl găsiți în descriere. Nu le mai dați copiilor. Dacă țineți la ele, găsiți. Uite că tot e sezonul de înghețată. Să vă citesc ce conține o înghețată banală de la o marcă destul de cunoscută, o înghețată cu aromă de fructe de pădure. Am ales una cu o listă mai scurtă de ingrediente ca să ne încadrăm în timpul alocat acestei producții. Pentru că am găsit unele care se întind pe mult mai multe rânduri. Așadar, de pe etichetă citire: zahăr, lapte praf normalizat, lapte praf degresat rehidratat, grăsimi vegetale, preparat fructe de pădure 18%, emulgatori, mono și digliceride ale acizilor grași, stabilizatori, gumă guar, gumă de caruba, caragenani.